Eu admit că am mai fost răutăcioasă, vrăjitoare, fără glumă, îmi spuneau. Dar acum poți constata schimbarea e a mea, căindu-mă pe drumul bun pornesc, nu? Da! O magie se întâmplă să cunosc eu, un talent pe care îl dețin de mult. Ca apoi și să nu râzi, mereu am folosit pentru toți ce au un suflet urgisit, patetic. Suflete fără noroc, e greu, cunosc. Asta vrea să fie slabă, celălalt o fată vrea să-i ajut eu? Evident. Doar suflete fără noroc, e trist, chiar e. La cazanul vin duzine, strigă, vreaj ursul la vrem să-i ajut eu? Sigur, da. Parcă odată s-a întâmplat, plata a întârziat și-a trebuit să-i zgândăr pe cărbun încinș. Plângeri sunt ca peste tot, dar peste toate o sfântă sunt pentru suflete fără noroc. Bărbații nu vor doar pălăvrăgeală, o fată ce bârfește nu-și doresc. Pe pământ e preferabil un cuvânt să nu rostești și gânguritul până la urmă pentru cei. Haide, nu conversația impresionează. De fapt, ei se feresc cât pot de ea. Ei doar liniște-și doresc, pe tăcută o iubesc. Detaci bărbatul, îl câștigi ușor. Așa că suflete fără noroc, nu mai sta, alege acum. Eu sunt foarte ocupată, nu pot aștepta cât vrei. Prețul mic, e vocea ta. Biet suflet fără noroc, e trist, așa. Dacă podul vrei să treci, taxa trebuie să o plătești. Hai, inspiră imediat și semnează pe contract. Flotsam, jetsam, eu am prins-o acum. Șefa a câștigat.